Codrinelul este sponsorizat de G2A. Cumpărați jocuri pe Steam mai ieftine decât pe Steam. Bună ziua, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou minunat videoclip alături de mine, cu o încă minunată sâmbătă pierdută alături de mine. Ce mai faceți, oameni buni minunați? Cum sunteți? Eu tocmai am realizat că n-am mai fumat de aproape 3 săptămâni. Nu sunteți mândri de mine. Și dacă fumați, lăsați-vă în pula mea și voi. Merg banii în pulea și muriți de cancer. O țigară din când în când mere. Deci mi-am luat ieri, oameni buni, Doom ăsta nou și l-am jucat și mi-a venit așa o nostalgie de când jucam Doom ăla vechi. Și m-am gândit să le aduc un tribut jocurilor, să fac un videoclip despre jocurile copilăriei mele. Pentru că au făcut parte din trecutul meu și fac parte și din prezentul meu, normal. Și știți ce e fain? Că ăștia care sunteți de o vârstă cum e, o să vă amintiți de jocurile pe care le zic acum, și ăștia care sunteți mai tineri ca și noi, o să vedeți ce jucam noi pe când eram noi mici. Nu ca și voi, vă nașteți cu GTA 5 în mână, mă. Am mai răspuns eu la unele Q&A-uri, dar pe scurt, despre ce jocuri jucam. Dar aici o să pun și gameplay-uri, în stânga sau în dreapta, o să stau mai așa să încap și gameplay-ul cu ele. Acum probabil o să uit o grămadă, dar păi vorbesc cam despre astea despre care mi-amintesc. Gaming-ul s-a împărțit în 3 categorii. Pe NES, copie de aia de Nintendo, n-am avut Nintendo original, de aia cu 300.000 de lei din piață, așa erau banii pe vârsta mea, am 300.000, nu 30 de lei. Da, deci copie de aia de NES luată de la țigani din piață, PS1 și după aia PC. Știți unde cred că o porni pasiunea asta mea pentru gaming? Când eram eu foarte mic, a mei aveau o copie de asta, replică de NES, și jucau Tetris. Și eram gen foarte mic, stăteam în leagăn de la de bebeluș și mă legănau a mei, dar știți cum? În timp ce se jucau, eu câteodată mă apucam să plâng, că probabil voiam atenție sau nu știu ce. Atunci ei cum se jucau Tetris unul împotriva celuilalt. Era așa split screen și trebuia care făcea scor mai mare și eu mă apucam să plâng dintr-o dată. Și apoi ei se jucau și mă legănau cu piciorul. Bine, nu zic că în rest nu se ocupau de mine, dar zic că când jucau Tetris, așa se întâmpla. Și probabil am auzit eu sunete pe acolo, mi s-a legat ceva în creierul meu și am zis, bă, hai că-mi plac și mie jocurile. La 3 ani jucam Mario pe NES. Mario a fost jocul care m-a inițiat în minunata lumea jocurilor. Doamne, fugi în viață. Jucam ori în șir cu sora mea Mario 2 și nu știam că există ăsta, Luigi Player 2. Adică, cred că știam că există, dar nu știam cum să-l activăm, mă rog. Și știți de ce am devenit eu bun la jocuri video? Pentru că eu cu sora mea jucam în felul următor. Joc eu până mor, după aia joacă ea până moare. Și de-aia am devenit eu bun la jocuri, pentru că dacă muream trebuia să o las pe sora mea să joace. Nu știu dacă lui taică mi-a plăcea jocul ăsta, dar eu îl puneam să joace cu mine și ziceam, hai te rog să jucăm Contra, hai te rog să jucăm Contra. Și atâta l-am stresat pe taică-miu până o termina jocul ăsta cu mine. Ții minte și acum se termina jocul, era ceva elicopter așa de credits parcă și elicopterul mergea undeva așa și în continuu merea și credits între timp. Și eu l-am întrebat pe taică-miu, ei acum vin la noi? Dar vă dați seama să aveți așa copil. Double Dragon. Băi, de jocul ăsta îl jucam cu vărul meu, dar era greu ca dracu, mă. De jocurile de când eram eu mic n-aveau milă să-mi bag pula, deci de fel. Acum astea din ziua de astăzi cu tutorial, cu pula, alea de atunci nu, joacă. Dacă poți joci, dacă nu, că casă. Galaxia, bă, jocul ăsta, tot timpul când îl jucam mi se făcea poftă de pâine cu miere și rugam tot timpul pe taică-meu să-mi facă pâine cu miere, nu știu de ce. Și taică-meu săracul venea de fiecare dată și făcea mie pâine cu miere. Duck Hunt, deci ăsta îl jucam cu sora mea. Aveai un pistol la joc, se conecta la fel ca și gamepad-ul în joc, mai era un pistol, trebuia să-l pui către ecran și unde erau rațele te trăgeai. Pentru mine asta a fost o tehnologie, sau ții minte când ne-am dus la mare și eram mai mic și m-a dus taică-meu la arcade games de alea. Bă, și m-am pus pe un motor și mă jucam un joc cu motor în față și eram chiar cu un schelet de motor și mă lăsam. Vai de pula mea când am dat, sau erau 2 mitraliere, bă, și stăteam la arcade de ăla și țineam mitralierele și mă jucam Terminator. Bă, deci a fost raiul meu, mă. Primul Mortal Kombat, deci țin minte că ăsta mi s-a părut ca pula. Nici nu știam ce cu el, l-am găsit acolo, am zis, no, hai să-l joc, că taică-mi la jocurile. Mi s-a părut ca pula, nu mi-a plăcut nici cum, până n-am dat de Trilogy, Mortal Kombat Trilogy pe PS1. Mi s-a părut ca pula, cred că avea vreo 5 caractere, deci nu mi-a plăcut nici cum, am ieșit din el. Excite Bike, deci nu știu cum, Excite Bike, nu știu cum se citește. Băi, sunteți nebuni de jocul ăsta, avea propriul lui sistem în joc, ăsta și unul cu tancuri, te lăsa să-ți construiești harta ta, puteai să spui ce obstacole vrei. Principiul jocului era simplu, tot ce trebuia să faci era să îi întreci pe ceilalți. Dar, mă rog, din câte mi-amintesc eu, erau inamici infiniți, deci tot mi-eram eu cu motoreta, tot întreceam, dar tot mai erau încă în față. Dr. Mario,
Deci jocul ăsta țin minte că se juca maică-mea și eu stăteam lângă ea și mă uitam și nu înțelegeam cum trebuie jucat. Era un fel de combinație între Tetris și Candy Crush. Deci serios, și trebuia să omor microbii aia, să pui la culoare, deci, să-mi bag pula, pentru mine era prea mult. Deci am învățat să vorbesc engleză din jocuri, dar să pun culoare la culoare era prea mult pentru mine. Da, deci Tetris, am uitat să-l menționez și ăsta mă jucam. Deci e prea fain jocul. Mă și acum mai intru și găsești servere online, poți să joci Tetris și mă duc și joc din când în când câte o partidă de aia bună de Tetris. Tanks, cred că așa se numea jocul ăsta, nu mai țin minte, deci tot ce trebuia să faci era, avea un singur obiectiv. Și ăsta tă cu taică-meu jucam, trebuia să-ți păzești vultura ăla de jos. De ce vultura? Habar n-am de ce. Dar asta trebuia să faci, să omor tancurile alea inamice și a fost primul joc, cred că, în care am descoperit eu upgrade-uri. Deci erau ceva power-ups pe care dacă le luai ți se schimba forma tankului și îți dădea attack speed și figuri de alea. Circus. Deci jocul ăsta iară m-a influențat să joc jocurile mai bine, că dacă muream o lăsam pe sora mea, că și ei îi plăcea jocul ăsta. Sonia, hai puțin. Ia puneți căștile astea pe cap. Care? Astea. Ce-mi faci? Uite capul, ce faine, mă! Mai ții minte? Da, mai dai să joc? Nu, n-am să joc, nu m-am Uai, faine, bă! despre astea care ne jucam noi când eram mici. Uai, Și eram faine. curios dacă îl mai recunoști. Uai, faine, bă, dar asta îmi plăcea foarte mult. Trebuia să treci prin futaiurile alea de cercuri de foc la fiecare nivel și se făcea tot mai greu. Odată stăteau pe loc, odată veneau și tu trebuia să tot sari pântăte. Da, bă, și era mafie cu casete la jocurile astea, bă, vai de capul meu cum le schimbam între noi. Terminai un joc pe casetă, o dădeai la schimb să joci altul dacă nu puteai să faci rost de altele noi. Bă, Gabi, țin minte că nu mi-ai dat Robocop numai pe 4 casete. Să-mi suși. După aia am trecut la PS1, mă. Țin minte că prima oară când am dat de un PS1 era ceva sală de asta în oraș și puteai să mergi, plătești cu ora să te joci. Și l-am rugat pe taică-meu și a venit taică-meu și a stat la coadă 2 ore cu mine să mă joc și o oră Lion King. Doamne, fericit am fost. Și după aia, după ce mi-au cumpărat și mie PlayStation, am dat de Spyro. Uai de capul meu, iubirea vieții mele a fost pe PlayStation. Deci m-am uitat zilele trecute la gameplay cu Spyro și mi-au venit în gât așa toate sentimentele alea de copil pe care le aveam când... Vai de capul, deci așa bine m-am simțit. E terapie pentru mine, nu știu. Twisted Metal 2, ăsta îl jucam cu vărul meu. Deci se numea Twisted Metal 2, noi ziceam jocul cu mașinuțele. Tătă ziua, tătă noaptea, jocul cu mașinuțele. Băi, și țin minte că la un moment dat s-o zgâria CD-ul, loading screen-ul jocului era cu o planetă care se învârtea și s-o zgâria CD-ul și nu mai vedeai cum se încarcă și s-oprește planeta dintr-o dată. Clar era atunci, direct mă luam, îmi venea să-mi smulg ochii, nu mai mers jocul de la un moment dat. Mortal Kombat Trilogy. Aici pe PlayStation am început să-mi placă, avea atâtea caractere și încă iubirea mea față de Mortal Kombat a rămas sinceră. Spider-Man, deci jocul ăsta îmi plăcea atât de mult pe PlayStation că nu l-am terminat niciodată. Între timp am trecut la PC, dar cât timp am avut PlayStation, nu voiam să se termine jocul ăsta și când ajungeam aproape de final, îmi începea meara de la început. De aici mi-a pornit chestia aia că pot să pun câteodată pauze în vise. Știți că v-am povestit. Era nivelul ăla, bă, am stat câteva ore și numai n-am reușit să-l bat pe rinocerul ăla, mă. Deci când m-am culcat, visam că mă atacă rinocerul și puneam pauză să scap dracului de el. Mega Man X4. Țin minte că din cauza jocului ăsta, un prieten din copilărie s-a supărat foarte grav pe mine că i-am promis că mene să jucam cu mingea și n-am mai venit, că am dat de jocul ăsta. Deci nu m-am dezlipit de el până nu l-am terminat. Metal Slug, fraților. Altă frumusețe. Pentru mine jocul ăsta a fost, Doamne, ambrozie, l-am cumpărat acum câteva luni pe Steam să-l joc chiar, mi s-a părut prea fain. Și am chiulit în 1.4 pentru ele, am mințit-o pe maică-mea, i-am zis că mă doare capul și că am vomitat și am rămas acasă și m-am jucat ăsta. Da, și după aia trecând la PC, țin minte că m-am îndrăgostit de GTA 3 la un internet cafe. Eram mic într-adevăr, dar avea taică-meu un prieten care avea el un internet cafe și știa că dacă mă duc acolo, ăla se uită după mine și nu pățesc nimica și sunt în siguranță. Bă, și eu meream să mă joc CS 1.6. Bă, și la un moment dat, după vreo 2 ore de jucat CS 1.6, m-am ridicat, că deja era seară și trebuia să mă duc acasă. Bă, și mă uit în alt calculator și văd GTA 3, mă, pentru prima oară. Bă, și nu mai văd pe ăla că umblă pe unde vrea el cu omul, lovește pe cine vrea, conduce mașina. La un moment dat m-am văzut că mere se lovește de perete și zboară capota din... Bă, deci când am văzut așa ceva, la ce jocuri mă jucam eu pe atunci, bă, deci am fost pur și simplu fascinat. A doua zi am mers cât de repede am putut acolo și am zis lui prietenul ăla, lui taică-meu, te rog, pune-mi jocul ăla în care poți să faci tot ce vrei. Până la urmă am ajuns la GTA, dar nu știu la ce mă refer. Doamne ferește-mă cât m-am jucat. Age of Empires 2, ăsta încă l-am și încă mă mai joc din când în când câte un match. Deci jocul ăsta, țin minte, cred că l-am descoperit în clasa a doua. Deci acum vreo 12 ani. Țin minte că ne-am dus învățătoarea la
poliția de vamă și aia ne-au dus în ceva sală de calculatoare și ne-au lăsat să stăm pe acolo. Și eu am văzut un folder cu jocuri. Direct am intrat în el și văd acolo Age of Empires 2. Nu dau click să văd ce e și țin minte că a venit colegul meu Amadeus lângă mine și mi-a explicat cum se joacă. Deci m-am îndrăgostit de el atunci. Doom și Return to Castle Wolfenstein, astea au fost primele mele shootere pe calculator. Bă, cred că deja am filmat 17 minute, ataș putea vorbi despre jocuri, fută-mă Dumnezeu. Mă jucam numai ziua, că noaptea mă înspăimântau amândouă. Dungeon Keeper, jocul ăsta îmi satisfăcea sadismul meu lăuntric, pentru că puteam să pun creaturile în cuști și să le capturez și să pun lavă în jurul lor. Quake 3 Arena, toată ziua pe laptopul lui taică-meu, deci ții minte că puneam laptopul în brațe și în continuu numai Quake 3 Arena. La un moment dat atât de concentrat eram că nu știam ce naiba marde pe picioare și după aia mi-am dat seama că s-o încălzi laptopul și mă ardea laptopul, dar nu mi-am dat seama că eram prea concentrat la meci. Sims 1, bă, deci cu ăsta e grav. Erau mai multe terenuri și eu și Sonia aveam câte un teren. Deci amândoi eram distruși. Îți ții minte că eu mi-am făcut un chinez și îl trimiteam toată ziua la lucru numai să facă bani, să întreacă familia lui Sonia la bani. Și îl țineam într-o cocioabă de casă, nici pereții nu erau vopțiți, numai să am mai mulți bani ca Sonia să-i facă în ciudă. Iar Sonia avea un teren atâta, casa era atâta și restul era tătă grădină în pula mea, numai flori peste tot la Sonia acolo. Deci pur și simplu familia ei nu avea timp fizic să udie toate florile alea. Deci ții minte că mă uitam la ea din când în când cum se joacă și oamenii adormeau, se pișau pe ei pe acolo că trebuia să le facă nevoile, dar Sonia n-avea timp că trebuia să udie toate florile și mureau aia pe acolo până grădine, n-apucam, nu știu dacă am văzut grădina aia odată complet vreodată. Mafia, mă, deci doamne, când am descoperit jocul ăsta n-am mai jucat nimic altceva. Mi se părea atâta de realist, avea cu benzină, claxon, semnalizări, vai de pula mea. Da, deci l-am jucat, Mafia am jucat, am terminat și Mafia 2 și acum aștept să vină Mafia 3, doamne, nebunie ce o să fie. Carmageddon. Ți-mi că mi-l-a dat un coleg la școală pe CD. Și nu știam, am intrat în joc și nu puteam să merg cu mașina, WA, SD, săgetul se numerea. Și mi-a zis colegul că vezi că trebuie să mergi cu cifrele. No, mă duc acasă, în pula mea, 1, 2, 3, 4 numere au. Deci m-am chinuit, nu știu, când n-o mers a doua zi la școală, mi-a zis că se referea la numpad-uri, nu la... Eu am încercat pe cifrele alea de sus, în pula mea, se referea la numpad. Crazy Taxi, jocul ăsta l-am câștigat în cereale și m-a făcut să urăsc de acolo, de la Crazy Taxi încoace toate jocurile care sunt pe timp. Nu mai suport jocurile care sunt pe timp din cauza lui Crazy Taxi. Worms Force Under Siege, ăsta e primul joc turn-based pe care l-am jucat eu pe calculator. Deci țin minte că mi-l-a dus taică-mea într-o dimineață, 6 ore în continuu am jucat, mă, n-am mai putut, mi-a venit să vomit. Aveai baza ta, era baza inamicilor și erați amândoi cu niște râme și trebuia să... Colonia ta de râme trebuia să distrugă râmele lui. Și erau clădiri și tot felul de arme ciudate, puteai să arunci cu catapultă de fructe, puteai să arunci ceva pui care exploda și tot felul de arme de astea. StarCraft, normal, când am descoperit StarCraft, tot ziua cu vărul meu StarCraft. Da, bă, deci jocurile pentru mine înseamnă mult, pentru mine jocurile sunt artă. Da, oameni buni, deci ăsta a fost episodul, eu sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă uitați în descriere, desigur, încă mai e valabil giveaway-ul care vi l-am pregătit cu G2A, key-uri de Overwatch și gift cards de 10 euro. Mai aveți încă 2 zile, cred că, să intrați în concurs și puteți să câștigați. Bă, atât a fi cu videoclipul ăsta, eu sper că v-a plăcut și chiar vreau să văd în comentarii jocurile copilăriei voastre, deci de-abia aștept să le citesc, serios, scrieți-mi că le citesc. V-am pupat, ceau!